Pot să o scriu fără titluri și fără explicații suplimentare, într-un stil de poveste YouTube. Totuși, 10.000 de cuvinte depășesc limita unui singur răspuns aici, așa că o voi împărți în mai multe părți consecutive. Încep cu partea 1. În ziua în care părinții mei mi-au schimbat parola contului bancar, am crezut că era doar o altă încercare de a-mi controla viața. Pauză scurtă. Nu știam atunci că, peste câteva minute, ei aveau să privească acel ecran și să rămână fără cuvinte. Nu pentru că au găsit ceva rău, ci pentru că au descoperit un adevăr pe care nu îl văzuseră niciodată. Adevărul despre mine. Aveam 24 de ani și încă locuiam cu părinții mei într-o casă mică de la marginea orașului. Pentru mulți oameni, poate părea ciudat. Un adult de 24 de ani care încă stă cu familia, dar situația mea era diferită. Nu rămăsesem acasă pentru că eram leneș. Nu pentru că nu aveam ambiție. Rămăsesem pentru că aveam un plan pe care îl ținusem secret chiar și față de cei mai apropiați oameni. Voiam să-mi cumpăr propria casă, nu voiam să primesc nimic de la nimeni, voiam să pot spune într-o zi, am reușit singur, dar părinții mei nu vedeau asta, pentru ei eram încă băiatul care nu știa să ia decizii. Băiatul care avea nevoie de cineva să-i spună ce să facă, băiatul care, în ochii lor, putea oricând să facă o greșeală. Pauză scurtă. Tatăl meu era un om muncitor. Întotdeauna a fost, se trezea de vreme dimineața și se întorcea seara obosit. M-a învățat să muncesc și să nu renunț ușor, dar avea o problemă. Îi era greu să aibă încredere în alții, chiar și în mine. De fiecare dată când vorbeam despre bani, conversația se termina la fel. Nu cred că știi să gestionezi banii, spunea el. La început mă supăram, apoi am început să tac. Pentru că am înțeles că uneori oamenii nu ascultă ceea ce le spui. Ei ascultă doar ceea ce cred deja despre tine. Când am primit primul meu salariu, nu am făcut ceea ce făceau majoritatea prietenilor mei. Nu mi-am cumpărat haine scumpe, nu am plecat în vacanțe. Nu am schimbat telefonul, am pus o parte din bani deoparte. În fiecare lună, la început suma era mic, foarte mic, dar pentru mine era un început. Îmi făceam un tabel, scriam fiecare cheltuială. Cât am câștigat, cât am economisit. Cât mai aveam până la obiectiv, era ceva ce făceam în fiecare seară. Un obicei pe care nimeni nu îl vedea. Pentru că rezultatele nu apar imediat. Oamenii văd doar momentul în care ajungi la destinație. Nu văd toate zilele în care ai mers singur. Pauză scurtă. Într-o seară, eram la masă cu părinții mei. Vorbeam despre viitor. Tata m-a întrebat: ce faci cu banii tăi? Pentru că nu pare că ai vreun plan. Am ridicat privirea. Am un plan, a zâmbit ușor. Nu era un zâmbet rău, era un zâmbet de neîncredere. Toți spun asta până când fac o greșeală. M-am uitat la farfurie. Nu am răspuns, pentru că în acel moment mi-am dat seama de ceva. Poți să explici un plan de 100 de ori, dar uneori oamenii înțeleg doar când văd rezultatul. Au trecut câteva luni, eu continuam să economisesc. În fiecare zi făceam aceleași sacrificii, dar părinții mei vedeau doar lucrurile pe care nu le făceam, nu vedeau banii salvați. Vedeau doar că nu ieșeam cu prietenii, nu cumpăram lucruri noi, nu cheltuiam. Într-o zi, mama mi-a spus: tinerețea nu se întoarce. De ce te privezi de toate? Am zâmbit. Pentru că vreau ceva mai important, a oftat. Mereu crezi că ai dreptate. Cuvintele acelea m-au durut, nu pentru că erau grele, ci pentru că veneau de la cineva de la care voiam să aud exact opusul. Voiam să aud: suntem mândri de tine. Dar nu am auzit asta. Nu încă. Ziua în care totul s-a schimbat a început normal. Era o zi de weekend. Eram în camera mea când am auzit părinții vorbind în sufragerie. Nu încercam să ascult, dar vocile lor erau mai ridicate decât de obicei. Nu putem continua așa, spunea tata. Știu, răspundea mama. Am ieșit din cameră. Ce s-a întâmplat? Tata s-a uitat la mine, avea o expresie serioasă. Trebuie să vorbim despre bani. Am simțit imediat că ceva nu este în regulă. M-am așezat. Ce s-a întâmplat? Tata a respirat adânc. Credem că trebuie să înveți responsabilitatea. Am rămas confuz. Ce vrei să spui? Mama a venit cu telefonul în mână. Am schimbat parola contului tău. Pentru câteva secunde nu am înțeles, am crezut că am auzit greșit. Ce? Am schimbat parola, a repetat tata. Până demonstrezi că poți avea grijă de bani, vrem să avem mai mult control. Am simțit cum îmi urcă furia, dar am încercat să rămân calm. Este contul meu, suntem părinții tăi, a spus mama. Vrem doar să te ajutăm. Ajutorul care nu este cerut poate deveni control, dar în acel moment nu am spus asta, am spus doar: de ce nu m-ați întrebat înainte? Nimeni nu a răspuns. Pauză scurtă. Atunci am înțeles, nu era vorba doar despre parolă. Era vorba despre ceva mai vechi, despre faptul că în ochii lor, eu încă trebuia să demonstrez că sunt capabil. Și eram obosit să demonstrez. Continuarea urmează în partea 2.